Asta ți-o aranjat, ai bătut un cuiac, ai băgat. Acolo mai facem și Da? Ăla și ăsta. Nu mă caut că nu mi-am parte. Finish de viața. Părerea mea. Da. Auzi, altceva mă gândesc. Dacă i-am face, aia mi zic că e o sandă. Dacă i-am face una aici, nu mi este aici, pe stăpână. Ăsta e gros. nu că dar ăsta îi dau de aici, îi dau, nu știu. Păi da, dar nu știu. Eu așa zic că e mult mai mult. Bă, dar totuși mie nu-mi place că vine pe de sub de ăla și cred că deasupra îți dau. Am zis zăprit. Că bine sunt toți. Nu? Da, e perfect. Așa. Îl facem și aici și acolo. Da. Nu mai vreau să fac. Da. Da, mă. Ce fac? Nu era mai bine dacă îl mutam pe ăsta cam așa ceva, să zic? Ca să-l pui pe următorul din ăla și tot așa cum ai pus la mine. Eu nu-l văd, dar pe acolo o zic. E ca și cum nu ai... Da, dar nu. Asta n-ar trebui să nu țină. Ține zidul de nu? Da, dar n-am de unde să fac, numai aici, dacă fac și acolo, și în spate. Că aici vreau să folosesc sticlă, că îi vine soarele. Din afară. Că din împrejur, că din afară spângură ca să nu ploaie. Aha. Pus deja două așa. Da, da. O să mai îmi iau margini și pun margini, că-s fain margini.
Da, chiar arată mai rău. Nici ce folie. De oricare. Da, o să fie așa mai...
vede Sì, oltre sì. della colonna. Mhm. Up and down. And if it's too soft, you can just tell him, and then this side as well. It's okay, I like. Yeah, feels nice, doesn't it? Yeah, yes.